Deci eu pur și simplu mi-am lăsat telefoanele la încărcat. Ia să-l vedem pe al nostru Ștefane. Întoarce-te aici. Bă, s-a făcut dărdeluș foarte, foarte tare. Noi suntem pur și simplu pe mijlocul străzii pentru că e orașul pustiu. Abia circulă câte o mașină. Dar a nins destul de mult. Câți centimetri care zăpada? Vreo 2, așa sau 3? 2 sau 3. Cam pe aici și gândiți-vă că fulguiește foarte mici ful, dar a nins foarte, foarte tare și acum ninge. Sunt perioade când ninge foarte, foarte tare și perioade când ninge foarte, foarte încet și dacă continuă până așa o să fie destul de mare zăpada. Eu mă bucur pentru că începem partida noastră de challenge-uri pe zăpadă.